Salut tuturor, eu sunt Valentin și bine v-am regăsit la un episod la un nou videoclip mai special. De data aceasta vreau să spun că în videoclipul acesta voi face mai multe videoclipuri, adică tutoriale. Primul pas vreau să vă arăt pe Car Parking Multiplayer cum puteți instala modul APK, deci e foarte simplu, intrați pe Google, scrieți aici mod Android și dați pe este prima opțiune. Așteptăm să se încarce, scriem aici Car Parking Multiplayer, dăm aici. După aia vă arăt cum să mergeți în două roți pe Car Parking. Deci, da. După aia dați download și o să se instaleze. Stai un pic, că nu vreau asta. Da, dar trebuie să-mi instalez modul, dar nu mai trebuie să-mi instalez Car Parking, că l-am deja. Dar fiți atenți, o să vă apare mod 1, adică versiunea nouă. Mod 2, adică versiunea beta, și mod 3, versiunea veche, care o să aveți versiunea veche cu ce era înainte. Bun, hai să trecem la cum să vă arăt cum să mergeți pe două roți, pe mașini cu Car Parking Multiplayer, deci hai să-i dăm drum. Ok, haideți că am revenit. Avem mașina asta Chrome. Asta Chrome, de sigur că o să o schimbăm cu alta, o să luăm acel Lata. Dacă îl găsesc eu. Uite. Hai să dăm puțin mai încet, că după aia nu m-au auzit la voce. Cred că nu m-ați auzit, nu știu dacă m-ați auzit cumva, dar mă rog. Deci eu am opțiunile făcute, dar trebuie să vă arăt. Ia uitați că se și ridică, uitați, merge pe două roți. Deci la cog aici trebuie să dați chestia asta, deci asta trebuie să fie pusă la geam, da? Iar setările să le aveți astea de aici, numai astea două să le aveți cam așa, da? Numai astea două, offset și steam fence. Bun, și vedeți că se ridică, adică n-ai nicio treabă. După aia vă arăt cum să faceți și bani. Ia uitați. Stai că trebuie să întorc eu așa. Ia uitați, fraților. Stai. Vezi, da, mere. Important e că mere acum, adică na. Adică nu știu, încercați și cu BMW, adică sigur mere. Nu știu, încercați. Ia uitați. Vezi? Și, ca să faceți bani, trebuie să veniți aici la Mac, da? Hai că merg eu puțin mai greu și vedeți plusul ăla cu 3000 acolo. Ei, dacă intrați în ele, uitați, ați dat plus 3741, da? Deci, chestia asta, tocmai ce am descoperit-o, că poți să iei bani, uite, dacă intrăm iar, uite, plus 88. Deci puteți face la infinit. Acum să vă arăt cum puteți face o mașină gold. Ok, că am revenit, am luat mașina aceasta. Stai că nu vreau acolo. Și am ajuns aici, da? Deci ce trebuie să faceți ca să aveți mașină gold? Trebuie să iei totul din culori. Deci trebuie să duceți chestia asta spre portocaliu. Dacă nu s-ar bloca, ar fi perfect. Uite așa. După aia la suspect color. Uite așa. După aia stai că la reflection tot așa și ia uitați. Mașină gold. Hai să dăm și pe modul bloom, că pe modul bloom se vede super. Mai sunt puțin răci și o să-mi treacă. Abia aștept că după aia voi filma și eu bine. Ia uitați cum strălucește. Ia uitați clipiciosul ăsta așa. Sper că se vede, da, uitați.
Bun, hai să vă arăt cum să faceți rank. Ok, haideți că am revenit. Deci, pasul următor, ca să faceți rank, deci vedeți aici, eu sunt expert, am 30 rank și chestiile astea, da, devin pline. Deci, vedeți unde fac eu cu chestia asta verde? Chestiile astea devin pline. Pe momentul în care devin pline, îți apar pe ecran New Achievements. După ce îți apar New Achievements, înseamnă că ai făcut un achievement nou. Trebuie să... E simplă treaba, trebuie să faci drifturi, adică Drift King, trebuie să intri prin mall, să speli mașina, să-ți pui benzină, să-ți o repari. Și cam atâta trebuie să faci pentru a face drift, pentru a face rank. Așa că hai să vă arăt și la color code. Stai, nu vreau acolo să intru. Deci, hai să schimb culoarea asta. Și intrăm la color code. Și dacă vreți cumva să luați o culoare, ei trebuie să băgați un cod aici. De exemplu 88 1 2 3 4 5. Și uitați, avem roșu acesta. Vai, da, și să mișcă și telefonul ăsta. Stai un pic. Nu avem marou ăsta, numai că... Stai, să ne luăm altă mașină, că ăsta... E bună și asta, numai bara jos trebuie. Se mișcă puțin în lag, dar... Iată, marou acesta. Și hai să vă mai arăt încă un cod. FF2D0. Hai că se încarcă și jocul ăsta. Iată-ți, este un fel de galben. Iată-ți. Bun. Hai să vă mai arăt un cod. Coco, adică un fel de nume ăsta. Iată-ți, un fel de gri ăsta. Așa. FF. Și 4D0. Stai că nu s-a pus codul. Da, uite, e un fel de roșu ăsta, originalul. Și... cam atât, nu? Da. Bun, hai să vă arăt acum cum să faceți o mașină strălucitoare. Deci, ca să faceți o mașină strălucitoare, trebuie să dați la Graphics și să dați pe modul Bloom. Deci, da, dar eu n-am o mașină. N-am o mașină... acum... Chrome. Și... trebuie să-i luăm audio acesta. Și să-l fac alb. Așa. Bun. Și roțile... ăsta negru. Așa. Și roțile... albe. Așa. Farurile nu contează. Să vedeți că va mere. Și vă arăt cum să luați capota de pe Honda și M8 și după încheiem episodul. Mă enervează nasul ăsta că vorbesc prea... sau de prea urât pe filmare. Sper că nu vă deranjează. Și ia uitați. Cum se clipicește. Ia uitați. O vedeți? Audio acesta. Hai că am un drift. Hai să vă arăt acum la capotă. Cum
cum să luați capota de la M8 și Honda. Ia uitați, am găsit M8-ul, era fix aici și hai să vă arăt cum puteți să luați. Deci, în primul rând, vai cum se mișcă jocul. Ok, dați-mă. Ok, azi că am revenit, s-a blocat, pentru că, da, car parking-ul e nașpa. Da, n-avem ce facem. Deci deja la mine e luată capota. Și hai să și găsim. Deci nu contează, puteți să aveți și pe a doua, pe a treia sau pe a patra, nu contează. Dați pe prima, o cumpărați, după aia dați pe prima iar și pe aia dați X. Ia uitați. Ia uitați, vedeți? Bun, hai să vă arăt la Honda. Honda, unde ești? Unde ești, Honda? Mamă, până... Aolea, am trecut. Uite-o. Uite, și la asta e luată capota, deci și aceeași chestie faceți. Dați pe prima, o cumpărați, dați și pe dați X. Ia uitați. Acum vreau să vă arăt un nou mic hack la o mașină. Uite la asta. Vreau să vă arăt un mic hack. Adică ia uitați. Dacă fac eu chestia asta, dau la roți, la wheel și uite, apăs pe toate astea. Ia uitați. Asta e un fel de mic hack, numai că e cu o roată în alta, da? Adică vedeți și voi. Bun, deci cam acesta a fost și episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, apăsați și voi butonul de like, de subscribe, să fac și eu acolo mai repede 200 de abonați și ne vedem data viitoare. Pa!